Salutare, dragi prieteni! Bună! Suntem Flaviu Și Luminița și vă salutăm de pe Ciucăru Mare! Ciucăru Mare! Dar înainte să vă arătăm traseul, haideți să vedem cazarea frumoasă unde am dormit. Am petrecut o noapte la Cabana Roșie din Eșelnița, amplasată ideal între Dunăre și munte. Cabana are câteva unități de cazare, noi am stat la o căbănuță ideală pentru un cuplu. Haideți să o vedeți! Aici este livingul, zona de relaxare, care are și o mică kitchenetă, unde puteți să vă preparați ceva să mâncați sau să vă faceți cafeaua pentru dimineața. Pentru cafea aveți două opțiuni, fie o beți în interior sau afară pe terasă cum am făcut noi. De aici intrați în dormitor, care este un dormitor spațios și foarte confortabil. Și vă arătăm și baia, care este dotată cu tot ce aveți nevoie pentru a petrece câteva zile. Spuneți că nu este cabana perfectă? Cireașa de pe torta cabanei este ciubărul. Dar având în vedere cum sunt îmbrăcată, eu nu o să intru acum acolo. Din Eșelnița am făcut cam 20 de minute cu mașina și am ajuns în Dubova, unde am căutat intrarea pe traseu. Să găsim intrarea pe traseu a fost o aventură, pentru că de pe internet am găsit informații că ar fi vis-a-vis de primărie. Dar primăria era indicată într-un alt loc decât acela în care este aparent. Satul Dubova este împărțit în două mici localități sau în două părți. Intrați în Dubova, găsiți case, ieșiți din Dubova, sau cel puțin așa pare, pentru că ajungeți pe drum unde nu mai sunt case și după aia iarăși apar case. Deci la ieșire, pe stânga, vis-a-vis de terenul de fotbal, este intrarea pe traseu. A.k.a. când treceți în Dubova, nu vă opriți până ce nu găsiți un teren de fotbal și traseul începe în dreptul terenului. Google Maps n-a ajuns în Dubova. Nu vă bazați pe el. Am întâlnit un prieten care ne va arăta traseul. Show us the way. Nu ne-am învățat minte și am început un nou traseu montan, de data asta mai scurt. Lumința e pe undeva prin spate și here, n-am pierdut-o. Ce ne place nouă să facem chestii care nu ne obligă nimeni să le facem. Puteam să ne uităm pe Netflix, dar noi nu. Hai pe munte. Așteptarea la sfârșit! Traseul este foarte frumos și lejer. Prima jumătate de oră este de urcat,
dar după aia e plimbare pură. Și de aici se deschide o priveliște absolut superbă asupra cazanelor. Acum că ne-am terminat traseul pe Ciucarul Mare, mergem pe Dunăre cu bărcuța. Dacă vreți să faceți o croazieră pe Dunăre, vă recomandăm cu tot dragul să veniți până la podul lui Decebal. Podul e chiar lângă chipul lui Decebal și pe partea stângă o să vedeți o căsuță unde scrie articole de pescuit și croaziere pe Dunăre. De aici luați și pentru 30 sau 40 de lei, în funcție de ce traseu alegeți, puteți să vedeți mai multe obiective turistice. Cel de 40 de lei este complet și include chipul lui Decebal, tabula Trăiana, cele două peșteri, peștera Ponicova și peștera Veteranii și mănăstirea Maraconia. Și un pont, dacă veniți în extra sezon, aveți impresia că ați închiriat toată Dunărea, nu doar barca. Statuia lui Decebal este cea mai înaltă sculptură în piatră din Europa, cu o înălțime de circa 55 de metri. Ea a fost construită la comanda lui Iosif Constantin Drăgan, cel mai bogat român până la începutul anilor 2000. Lucrările au durat din 1994 până în 2004 și niciodată nu a fost finalizată în proporție de 100%. Stadiul la care a rămas statuia este undeva la 60%. Din informațiile pe surse obținute, mai trebuie să se lucreze la mustață și căciulă. Tabula Traiana se află pe malul sârbesc al Dunării. Este unica tabulă rămasă dintre cele 10 existente la vremea respectivă. Ele au fost construite pentru a marca victoria lui Traian în războaiele daco-roman. Știți, Traian și-a marcat teritoriul cam pe oriunde a fost. Dacă rețineți din episodul anterior, a făcut și un pod. Înainte de construcția barajului de la Porțile de Fier, tabula a fost ridicată cu 30 de metri pentru a putea fi văzută în continuare, odată cu ridicarea nivelului Dunării. Peștera Veteranii a fost folosită ca adăpost de luptă în încăierele dintre armatele turcești și austriece dintre secolele 17 și 18. Ea putea adăposta circa 700 de ostași și a fost fortificată de veteranii aghiotantului Jovanovici, comandantul oștirilor austriece din Caransebeș. Se pare că avem o fantomă sau cineva nu vrea să vizităm peștera. Reiese ursul de acolo? Mor. Peștera Ponicova este foarte frumoasă și se poate intra cu barca în ea. Este cunoscută ca fiind adăpostul a multor familii de lilieci. Dar am zis că am avut destul de a face cu liliecii pentru anul ăsta și nu i-am mai vizitat. Dragilor, cam atât cu traseul nostru pe ziua de astăzi. Mulțumim că ați fost alături de noi și ne vedem la destinația viitoare! Și nu uitați, ca întotdeauna, distrugeți acel buton de subscribe. Pa, pa! Și-apă luminița, ne plimbăm. De ce o sunat așa? Sunt stol de păsărele care au zburat din
Sigur, aș fi putut să jur că e un dinozaur. Încercam să fiu cool și a sunat ceva. N-am reacționat prea bărbătesc. Locul meu e în fața tastaturii, da? Suntem în 2020.